Bă, urcă-te, căruță, dacă nu-mi place ce-mi place noțul, mă. Ai o din asta. Nu-i noțul atunci, dacă nu-mi place, vreau eu. Hai, mă, că ăsta-i... Dacă nu-mi place noțul, mă. Mi-ai dat banii pe. Mi-am dat bani, dacă nu... Ho, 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 mă, comprează. Ho, ho, a mea vă fac Ce vrei să... Adică-i sugat. Bă, și de mine ascultă. Adică-i mâini. Du-te să se uși pula. Ce-i Bă, și de picova? mine ascultă iapa. Iapă! Hai! Totul la prăus. Totul la prăus. Ce vrem? Gata-vă în căruță. Bă, ăsta, tu iau de gură. Eu? Ia, tu, Eu nu tu iau mergi acolo unde patru. și filmează. A, de gură, bă, pula mă, mă. Merg filmează tu, bă, merg filmează tu. Ce filmează? Din drum? Nu mai pot să Pune piciorul ăla. Da, mă, urcă pula mea, că nu-i doar iapa. Adu-ți piciorul ăla. Da, mă, să mă urcă la are, mă, va. Bă, pute căruță dacă dau. Îi vă sare acolo. Dar nu faci pe Pute, bă, căruță, Îi bă, vă nu duca mă. asta. că va pula aia pata. Pute căruță. Adu piciorul ăla. Va pula aia pata, dă aici la mine. Dă-ule piciorul ăla, pute căruță. Îi vă cămeare, Bă, mă, dă aici lasă, la mă, mine. Bă, dă aici la mine. Nu e ce. Stai. Dă aici la mine. Nu e ce. să... Dă aici la mine. Unde le-ai? Dă-mă aici la aici. Nu, bă, de acolo. Îi vă, îi... Da, mă, cum e cu piciorul, une piciorul ca pula el. E că n-am de asta. Hai! Eu. Adă Merge piciorul. pe loc, bă. Lasă-mă în pace. Adă piciorul. Ho! Adă piciorul. Dumnezeu, uite piciorul. Dai la mine. Hai, cum mă Ia la piciorul? mine. Ho, mă. Ho. Adă piciorul. Ia-te de aici. Dă-te de acolo. Ia-l, mamă, ia-l. Hai cu tata. Pe lăutul După că mă mănânc. De ce? Stai jos. Vreau să te putem, stai jos. Lasă începe cu mine. 50 de kg. Nu contează cine îți bat prostul înclinat, o cât îți plăcut. Da, așa. Păi stai, până mea. Nu, cred că tu nu vezi. Nu vezi. A, dar eu mă ăla de cine. Dumnezeu lui după ușă. A, de ghițul ăla eu ce-a fost. Da, dar ce Tu stau? aici ai... Hai că... Aici, ocul. Dar la ce stau ăsta? Căluță. Merg iau de gură. Foarte clar. Merg, babă, iau de. Te mai încolo. Hai să ne iau de gură. Păi, Babi, hai că nu mai știu. lasă-ne telefonul. Hai că capitolul. Hai, până în gură, hau! Până de gură, bă! Hai, babi! Hau! Cămeare ia. Lasă-mă, ce... Urcă-mă, ca! Hau! Lasă-le! Lasă-le, fratele tău! Pute cap, pune Mă, la pute rău! cămeare, mă, du-te în amară. Ei, ca, nu mă dă! Cămeare ia. Bă, face vreo de tu! Bă, eu nu ți-o ocupă bapula aia. Pute cară, mă! Du-te bapula aia, pata. Face rog, dați-mă la ușa. Hei! Uai, că nebunesc! Pune-te la loc! Stai să treacă. Stai să treacă. Îi vă urcă-te să... Urcă de sus! Mereu, babi, de mereu. Mi-e frică că o tată. Du-te bapula în dicul tău. Da, aici pe mine. Hau! Hau! Ține pe loc! Vezi că vine... Hau! Se tăie! Ce-i pe mașina? Hau! Lasă-mă, lasă! Lasă treacă mașina, mă. Ho, mă las! Lasă eu, mă, de... Mă las că îți mai prăvăsă! Nu dai e. Vezi să nu te prinde la roată ta. Ia! Ia! Mă, pulă, cămeare ia, pă, du-te. Păi ia, păi, Hai, filma, mă! ia, mă!
Bă, pe ce n-ai eu 45 de milioane? Bag pula în gură. Până la 4-5, oh, pe visă. Hau! Eu mi se vreau nu se o ia pata cu Pute-vă sus, Ani. Hau! Pute sus, Bă, asta e obiceiul meu. obiceiul tău. Îi vă, Cipi, vă, după Îmi bagul. dau și-și bagă în cunte și lasă obiceiul tău să nu... Că-i bună. Bă! Hei! Hei! Cine, mă? Dacă-i bună, pune jos, gata. Da, lău, Oprește, mă! gata, Se lasă pe rudă, deci mai departe. Hau! Dacă să-l pierd. Hau! Bă, da, pula în ghiciul ăla. O, vă, să te facem. Gel! Ha! Hei! Ce-ai? Hai de pula mea pe oră. A 45 de milioane mult mai. Du-te dracului dacă și asta e globă. Da! Oh! Ce-ai? Oh! Oh! Dai, mă, să desfacem frânele. Lăi! Lăi! Oh! Și despot covită. Jezu, are din Jezu. De aici! De sus! Uite, n-ai văzut de ce de băcut. Ho! Așa că să tai ca și cu numai nici capul. Ho! Ho! Давай! Ho! Uite! Ia-i! Ho! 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 Ai băgat? Pune-ți ora. Babi, Ce mă? ai filmat? Yeah! Tac pula în gura ei. Să desfacem. Așa că să tai cauciucul aici. Nu contează nimic. Băi, gol, dă-l în pulă, pune fundurile. Du-te să te puse norocul în gura urâtă. Bă, bă, fundurile aici. Nu mai bate apa, du-te dracu peste chiar. Bă, bă, fundul, tu bagă pe la stâng. Virgiliu am luat. Bă, bă, pula mea, să vie la mine. Bă, să vii la tine, te puse Da, norocul. să vie, mă. Dă-te tu jos. Oh! Oh! Bă, nu mai da, mă, handicapatule, mă. Oh! Lasă. Oh! Asta-i de-aia e prost. Cine, mă? Hai! Da, dacă nu faci. Du-te, dracu. Pula ei. Oh! Dai-l-o, pule. Dai-l-o! Bă, dai-l-o! Lasă-l, mă, lăsați-l. Oh! Ia, băi! Rup-o! Oh! Nu-i, mă. Rup-o! Oh! Să pune apa. Ce uai de pula mea, pe de-alea niciun film nu e rău. Oh! Hai! Bă, dă-te dreapta, ai da, Hai! mă. Oh! Lasă-mă, trăță! Fă-l-o, Patrice. Ține pe ea grea. Bă, dați! Trebuie că eu acum bag. Nu mai vii cu nimic. A plecat. Dacă nu mă lași pe mine sau duc. O lași, mă, să dai. O lași. O lași. Nu dai. Nu dai. Nu dai. Nu la dea. Nu încolo, mereu nu se hai ce fie eu, Da, mă, lasă-te, mă, ia afară, mă pute la camă. Mereu. Pula, mereu. Să mă calce pe mine. Mereu. Eu am văzut și porte capul. Bagă-te tu, mă, Beja. Nu, măi. Ba, nu ești tu prost. Ce vă face? Ia, mă, tu ești mic și nu gândești, o țără nu gândești. Zici așa. Te pălește.
mine dacă vrea să fac. Da. Mașina pula mea, stai mă. Cea! Bă, ai pula notă ce? Nu, ce ani, 10 minute, 4 minute. Păi ce, eu fac o ia. E a ta, o țip. Bă, dicule, pe apă de E a lui. Oi de 45 de milioane. Nu-s cu căruță să am tot. Nu le-am bani. Na, băi, Căruță cu tot cu asta. Ia de la capăt, iau de la capăt. e mult? Mânzul lângă el. Ia, mânzul, uite. Be, căruța ai 6 milioane. Ce să mai ia? Ia pa, să zici că e 30 de milioane. Ia pa, e 30 de Mâine mergi în milioane. târgă. Prima zi de când m-a cunoscut el, o mai destul de bine. Mâine merg mai periculos. E pula mea, de mine îți faci asta. Ia cât Ne poți să ia sau mă ia cu mașina ca să le pe Mâine mergi în târgă. Cu tot, cu han, cu tot ai luat așa. Pauze ai înapoi să meargă pe partea. 50 de apa cunoscut. Băi! Nu, mă, că pălește cu Nu, bă, Lasă așa. lasă că